Bună, eu sunt Iolanda, voi sunteți pe canalul meu de YouTube, iar de astăzi voi începe o nouă serie din viața lui Ilia și aventurile ei. Să începem! Ia-mi bagajul! Da, atunci hai dinăuntru, o să întârziem. Of, bine. Așteaptă. De când până când o iei tu în fața mea? Îmi pare rău, doamnă. Poftiți în față. Așa, da. Iu, haide mai repede, haide mai repede. Este plin de oameni aici. Încerc să mă mișc cât de repede pot. Deschide-mi ușa. Acum, Lia, acum. Nu mai spune pe nume, eu sunt șefa ta. Of. Bine, doamnă. Intrați, doamnă. Mulțumesc. Of, ce bine este aici, de că noi doi singuri. Și nimeni altcineva care să ne mai deranjeze. Sunt foarte obosită după concert. O cred și eu, doamnă. Știi ceva? De astăzi înainte prefer să nu mai îmi spui doamnă și să îmi spui domniță sau domnișoară. Fiindcă, sinceră să fiu, am doar 21 de ani. Nu sunt o doamnă, n-am copii, n-am soț, așa că zi-mi domnișoară sau domniță. Bine, domniță. Dă-mi revista aia încoace. Ok. Mulțumesc. Of, să văd dacă a intrat toată lumea. Bună ziua! Dumneavoastră sunteți Lia? Cântăreața? Da, bună ziua, chiar eu sunt. Au, sunt încântat să vă cunosc. Sunteți o cântăreață super frumoasă. Mulțumesc de compliment. Acum ce mai vreți? Nimic, vreau doar să văd dacă s-au îmbrăcat toți. Of, ok. La revedere. Pa. Bună ziua! V-ați pus centurile? Sunteți toți gata? Da. Doamnă, da, ce vrei? Vă rog frumos să-i puneți centura cea mică. Aoleu, bine. Mulțumit? Da, doamnă. Ok, acum pa. Ies puțin pe afară. Aici nu mai e nimeni, deci să plec. Am bagaj aici. Ferească-mă Dumnezeu. Pleacă și lasă bagajele pe aici. Ok, să începem. M-am cam plictisit de revistă. Cred că am pus o bună. Ok, domnișoară. Este prea frumoasă. Dar ea nu mă place, fiindcă sunt de culoare. Dar nu înțeleg de ce. Adică toți sunt om, sunt. O să mă pun și eu să mă culc. Domnișoară, treziți-vă,
Opriți-vă. Da, ce vrei? Am ajuns. Da? Oh. Haide, ia bagajul. Haide acasă. Poftiți? Domnișoara, am ajuns acasă. Văd și eu ce dorm era de casa asta. Wow, ce s-a schimbat. Da, n-am mai fost aici de 2 ani de zile. Păi, da. Păi, dăm bagajul sau punem acolo, în lift. Și dă-te în camera ta și culcă-te. Ok. Oh. Dar bagajul tău unde e? Că am uitat să te întreb. Ce? Bagajul meu? Nu pot să cred. Ce? L-am uitat acolo, la concert. Stai, când am fost la un concert? Ce prost ești. Câteodată. Am uitat. Am fost foarte ocupat. Da. Cred și eu. La cât de ocupat ești. Nu mai îți aduce aminte nimic. În fine, l-am uitat acolo, la hotelul din orașul ăla unde ai avut concert. Ești idiot. Am fost în Italia. Așa, Italia. Mie vreau să zic Spania. Da. Și tu nu mai ai haine deloc? Nu știu. Hai cu mine să ne uităm. Bani. Deci se pare că n-am bani deloc. Ce bani visezi, omule? Haine. Of, îmi pare rău. Haine, șap, sunt foarte obosit. Păi, culcă-te așa sau dormi fără tricou și mergem mâine să-ți iei altele. Ok, domnișoară. Bine, noapte bună, pa. Noapte bună. Of, ce idiot. Nici să vorbească, nu știi, oamenii ăștia de culoare. Bun, mi-am aranjat hainele, mi-am luat pijama pe mine și acum să-mi pun și panta aici. Și să-mi dau dus machiajul. Mi-am luat o dischetă să pun demachiant pe ea și să mă dau. Gata. Să arunc asta. Se pare că gunoi nu mai avem. Aia e. Să o bag la somn, să sting becul. Și aici. Și mă pun să mă culc.